Hello! Împreună cu prietena mea m-am decis să mergem la festivalul toamnei. Da, se ține în Hoia-Baciu, se ținea cel puțin. Efectiv, era minunat înăuntru și casele. Uitați-vă, efectiv, aici Mara. Și m-am arătat și cerul, habar n-am de ce, dar uitați-l. Așa, ne-am plimbat, aici mă credeam cal, da, frumos. Și uitați, casele, efectiv, acoperișul lor este minunat. Aici am găsit arabele și uitați-vă ce frumos este. Și uitați ce am găsit, pită cu caș de vacă și cu altă pâine. Aici este un cățeluș și aici am zis că ne-am plimbat pe balul ăsta, pe lângă, nu? Aici ne-am plimbat într-o caliașcă, ca prințesele, glumesc, nu? Într-o trăsură, da, nici trăsură, nu-i? Așa, ne-am plimbat pe acolo, aici un câine, aici am și zis să nu picăm nici la cap, dar ce-ți vedeți, ba, Mara a picat. Uitați-vă la mâinile ei, zici că vrea să se spintece, pa, pa!